2015 și în calificările olimpice, așa cum vă spunea puțin mai devreme colegul meu. Le-am învins pe daneze chiar la ele acasă și ne-am calificat la Olimpiada de la Rio. A fost cu siguranță o performanță uriașă. Astăzi Danemarca oferă un lot total schimbat cu un antrenor, Jesper Jensen, care a readus performanța în această echipă scandinavă. Jesper Jensen, fost internațional danez, medaliat cu aur la campionate europene, cu bronz la mondiale și la europene. Un mare jucător al Danemarcei, cel care a luat locul în 2020 fostului coleg de națională Klaus Brun Jorgensen. Vom avea prima posesie, multe absențe în tabăra noastră cauzate de accidentări. Vă voi da detalii pe parcursul acestei transmisiuni. Începem la linia de 9 metri cu Neagu Inter stânga, Zanfirescu coordonator de joc și Sorina Târcă Inter dreapta. Badea extremă dreapta, Pintea pivot, Dincă extremă stânga, Ciucă goalkeeper pentru România. Da, problemele noastre cele mai mari sunt legate de poziția de Inter dreapta. Vom mai discuta despre acest meci. Neagu, fetă de pas la pivot. Refacem schema cu Târcă în zonă centrală de această dată. Întușează cu Neagu, Mădălina Zanfirescu, Neagu, pasă la Pintea, are dificultăți, se întoarce cu fața spre poartă, apoi aruncă peste poartă, dar s-a dat 9 metri. Linie largă de pasare a Naționalei României, care încearcă să miște puțin defensiva. Crina se mișcă foarte mult acolo, încercând să blocheze ieșirea apărătorilor la Neagu. Aruncă Neagu în blocaj și minge recuperată de daneze. Reușim să revenim în marcaj, în defensivă și să blocăm contraatacul. O singură schimbare între apărare și atac este Haugstad și intră Mie Højlund. Din păcate, Adi Vasile n-a apucat să facă schimbarea pe care și-o propusese, să o introducă pe Polo Coșer pe faza defensivă. O foarte bună apărătoare în zona centrală, Polo Coșer. Rămânem cu două apărătoare centrale, Mădălina Zanfirescu și Crina Pintea. Aruncare! Un gol spectaculos reușit de Trambol, cea mai înaltă jucătoare de pe teren, 1,92 m. Zanfirescu lasă în spate, Cucișarea nu ne-a ieșit și încă o intercepție a danezilor. Zanfirescu se bate pentru acea minge și o recuperează. Avem din nou posesia și construim un nou atac. Să spunem că Danemarca se află pe primul loc în grupă după victoria acasă în fața Austriei 27-22 și succes în deplasare în Feroe 39-19. România a bătut Feroe chiar aici la Mioveni 26-19. Neagu, din nou blocajul, deviază mingea și misiune ușoară pentru Sandratov, unul dintre cei mai valoroși portari ai lumii, MVP-ul ultimului campionat mondial la nivelul portarilor. Am reușit să o blocăm pe Haugstedt. Iată, iese Târcă și intră Polo Coșer, se apără în intermediar dreapta. Vă spuneam, România are 3 puncte, am remizat cu Austria cu șansă. Bazaliu a reușit în ultimele secunde ale meciului de la Viena să egaleze. Højlund este coordonatoare de joc. Annemette Hansen în Inter stânga, acum Højlund, Hansen, vine foarte bine Neagu și alături de Mădălina Zanfirescu reușește să o blocheze. Încercăm să faultăm un pic mai des pentru a rupe repede construcția atacului advers. Trebuie să fim atenți la Trambol, principalul pericol, cea mai puternică și mai înaltă jucătoare de pe teren. Cu doi pivoți, Danemarca încearcă să fixeze defensiva noastră mai aproape de poarta apărată de Ciucă. Golkiperul Rapidului, aproape în intersecție, Zanfirescu scapă acolo și atacă poarta. Annemette Hansen, jucătoarea lui Gheorghe. Golghetera naționalei Danemarcei cu 349 de goluri. Zanfirescu, Neagu, Târcă, încearcă Pintea să-și facă loc între cele două apărătoare centrale ale Danemarcei. Dincă revine pe poziția ei.
Se duce Pintea lângă apărătoarea laterală. Acolo este diferență mare de talie și este mult mai ușor Vinei. Pivot la joc. Încercăm să ducem mingea în dreapta pentru a descărca pe partea lui Neagu. Din nou sincronizarea lasă de dorit. Nu avem timing și Danemarca atacă pe axul central prin Haustedt. Pasă la pivot, verticalizare, închide bine pivotul. Foarte bine au dublat acolo Polocoșer și Pintea. Heindal, handbalista de la CSKA Moscova, a fost pregătită, este pregătită de Florentin Pera la formația care a terminat pe locul 4 sezonul trecut în Final Four-ul Ligii Campionilor. Tramborg, picior la Dincă. Să spunem că în partida de sâmbătă de la Odense vom fi arbitrați de francezii Sami și Boanovara. Anemete Hansen caută cu privirea pivotul, pasă pentru Tramborg. În pre-pasiv Danemarca, minge lăsată la pivot, 7 metri, a blocat Ciucă, dar din păcate a fost faultată Heindal. Cu doi pivoți, Danemarca pune presiune în două sectoare defensive și descurcăm destul de greu acolo cu schimbarea omului. Le trebuie un plus de comunicare defensivă. Anemete Hansen înscrie fără emoții. 5 minute și jumătate au trecut de la startul partidei. România încă nu a marcat niciun gol în poarta lui Sandra Toft. Hansen, câștigătoare de 2 ori a Ligii Campionilor cu Gheori. Fostă campioană mondială de junioare. Dincă intră în circulație. Coboară pivot temporar pe partea opusă a lui Pintea. Avertizată Crina Pintea să încerce să nu mai jeneze apărătorul lateral în încercarea de a-și crea un spațiu, un culoar sau de a face blocaj pentru Cristina Neagu. Neagu așteaptă parafanul, eliberează repede mingea. Târcă, aruncă pe evitare. Sandra Toft ține poarta intactă. Recuperează foarte bine Badea. Dorina Târcă aruncă de la șold, se lasă bine pe minge. Zanfirescu a încercat să o păcălească pe Toft, care a avut o reacție remarcabilă. Din nou Haustedt, minge scoasă în extremă, boltă împinsă perfectă și gol reușit de către Emma Fries de la Henning Ikast. 4-0 pentru Danemarca, 7 minute au trecut de la începutul meciului. Din nou Dincă intră în circulație. Târcă, Zanfirescu eliberează mingea, Badea, unghi închiși și înscrie. Excelentă execuția extremei rapidului. A așteptat ca portarul să ridice piciorul și a dat târziu din cădere drumul la minge, păcălit-o pe Sandra Toft. Sandra Toft, nominalizată la anul acesta la cea mai valoroasă jucătoare a lumii în 2021. Acolo mai sunt 2 norvegience și 2 franțuze, Popa și Zadi, Lancet și Ofreda. La sfârșitul lunii martie se va anunța cine este cea mai valoroasă jucătoare a lumii. Încearcă să activizeze multe extremele danezele. Aceste diagonale le încurcă teribil și din nou apărare în semicerc. Deși, după părerea mea, pivotul Katri Heindal a venit din semicerc. Nu, m-am înșelat. Din nou Anemete Hansen. Jucăm! Hansen recuperează și înscrie din a doua încercare. Trebuie să pasăm un pic mai repede și să jucăm un pic mai clar spre pivot, să dinamizăm mai repede atacul, pentru că jucăm un pic amând cu mingea în mână și defensiva adversă se plimbă foarte bine în direcția Dincă. Din nou Dincă intră în circulație, coboară al doilea pivot. Târcă, din nou minge deviată, repune din lateral, am avut șansă și această minge respinsă de Toft a ieșit în aut lateral. Târcă, Crina Pintea,
Zanfirescu, Neagu în zonă centrală. Neagu caută soluții. Zanfirescu lasă din nou în extremă și bară, incredibil. Ghinion la această execuție a Alexandrei Badea. Blochează Ciucă. Plecăm pe contraatac. Badea n-are soluții. Se dă fault, au lăsat pe moment avantaj. Arbitrele au vrut să vadă unde ajunge mingea. Vă spuneam de absențe. Ilie are bronșită, Laslo accidentată la gleznă. Florică și a accidentat în meciul cu Vați din Europa Handbalist. Raficianul COVID, Oana Borș s-a operat recent după accidentarea de la campionatul mondial. Neagu pe direcția portarului, Pintea recuperează și perforează poarta daneză. Nu au stat la recuperare danezele. Clina complet liber acolo, a prins mingea în doi timp și a reușit să o bage în alțe. Cea mai problematică absență pe care o are România este a lui Ilie. Alina Ilie ar fi fost o soluție pentru postul de inter-dreapta. Așa suntem obligați să jucăm cu dreptace pe o poziție care în mod normal este rezervată aruncătoarelor de braț stâng. O minge care nu a ajuns la Trambo, jucătoarea lui Esbel. Foarte bun triunghiul de pase cu verticalizare pe pivot, pasă pe poziție viitoare, combinație blitz a danezelor. Trebuie să le punem un pic mai rapid pentru că foarte bine a atacat Zanfirescu între două apărătoare și Badea își deschide unghiul, plutește acolo în semicel și aduce încă un gol României. Dacă dăm repede drumul la minge, Danemarca poate fi surprinsă. Joacă foarte repede în atac, dar se repliază destul de greu. Vă reamintiți finala de la campionatul mondial cu Spania, în care Spania, jumătate din goluri a dat de repunere rapidă. Este drept, Danemarca a învins. Ciucă! Excelentă paradă a Dianei Ciucă. Neagru se grăbește. Dincă este liberă. Primește Dincă. Boltă impecabilă. Venim la două goluri în spatele danezelor. Începem să arătăm handbal adevărat. Când jucăm repede, danezele nu ne pot încurca. Minutul 12. Încercăm să stăm cu intermediarul prima avansat. Atenție la aceste combinații, 2 la 2, coordonator de joc pivot. Foarte bine s-a apărat Mădălina Zanfirescu. Găilun pentru Tramborg. Aremete Hansen, Zanfirescu și cartonaș galben. Doar cartonaș galben, nu se dă. Aruncare de la 7 metri, va fi 9 metri pentru Danemarca. Ce frumoasă accelerare reușește Tramborg, 26 de ani, 1,92 m. Vă spuneam, evoluează la Esbjerg, campioana de acum 2 ani din Danemarca. Formație care este posibil să se întâlnească cu CSM-ul în sferturile Ligii Campionilor. Există două posibilități, cu Győr sau cu Esbjerg. Vom afla după ce vineri Federația Europeană va decide ce se va întâmpla după eliminarea echipelor din Rusia. Dacă se va păstra clasamentul din faza grupelor sau dacă echipele din Rusia vor fi eliminate direct din acest clasament și bineînțeles că va fi altă ierarhie, alte poziții și echipele se vor împerechea altfel. O aruncare a Sorinei Târcă, o minge care s-a dus peste transversală, dar a fost faultată jucătoarea Rapidului. Acum Zanfirescu, pasă pentru Târcă. Nu are soluții decât returul la Zanfirescu. Neagu, din nou Mădălina Zanfirescu. Schimbare de direcție, Târcă și suntem în prepasiv. Să nu uităm încă o absență importantă. Rotaru, una dintre cele mai bune jucătoare din partida cu Austria, este însărcinată. Foarte bună pasa! O pasă în adâncime!
Excepțional, Crina se demarcă. Ce priză bună a avut, ce catching, ce pasă, ce bine a disociat privirea și direcția mingii Zanfirescu. Jumătate din gol a făcut pasa. Mădălina Zanfirescu, una dintre cele 4 jucătoare de la Gloria Buzău, convocate de Adi Vasile pentru această dublă cu Danemarca. Să nu uităm, Gloria Buzău, câștigătoarea Cupei și Supercupei României la debutul sezonului 2021-2022. Încearcă Danemarca să aibă un joc elaborat, un joc de pase cu care să ne păcălească. Încercăm să creăm raport supranumeric în zona în care este mingea. Atenție la aceste combinații 2 la 2. Bună pasa prin spatele apărătorului, o pasă cu podeaua. Inventivă Hansen și eficientă Haindal. Târcă aceeași schemă cu pasă pentru Badea și time-out pe care îl cere Adi Vasile. Primul time-out al acestei partide. Adi Vasile a ajutat pe banca tehnică de Bendal și Fort Mauri. O să joci interfrem, Bianca Harabajiu o să joace interstâng, Cristina în centru. Vreau să jucăm ăsta, Crina o să mergi între 4 și 5 și Bia vreau să te duci o ataci tare de tot pe Haindal. Altfel, dacă avem un pic de răbdare, la un moment dat o să vă vânezi așa cum s-a întâmplat la pasa asta. Dar răbdare. Iar fetelor, în apărare acum, dacă se joacă ceva cu încrucișări, vreau numărul 2 și 5 imediat să împingem, da? Dacă se joacă Hugo 5, bă, dă, ăla-i timing-ul tău, cum ai făcut acum să faci faul, da? Dar într-un final, 2, 3, 4, 5, foarte grupat, să mai dea o pasă la extremă și scoatem faul în atac la treabă. O să, da, și o să fie acolo, dar fetelor, haide! Se simte mâna lui Jesper Jensen, o Danemarcă venită astăzi să joace pe scheme pe care le face și Danemarca la masculin, pe acele combinații 2 la 2 în care această echipă nordică joacă remarcabil. Avem atacul, a intrat Bianca Harabagiu, fostă Tiron, în locul lui Târcă. Neagu este în zonă centrală. Zanfirescu acum în inter-dreapta. Pintea intră din nou în combinație. Se duce Harabagiu în zonă centrală. Harabagiu, Zanfirescu, schimbare de direcție, dar ia bara la țintă. Atenție la Hauste. Hauste joacă în stânga, depășire în viteză, are metri la Hansen. Una dintre cele mai tehnice jucătoare din tabăra adversă. Știe să atace repede culoarul. Am fost prinși descoperiți în acea zonă. Nu apucasem să ne reorganizăm în defensivă. 9 la 5 pentru Danemarca. Tiron! Super gol, Bianca Tiron! Excepțională reușită! Poate revedem acest Eurogol. Perfectă execuția, direct în vincul. Așa se face. Tramor, Höjlung. I-a dat drumul la timp Zanfirescu pentru a nu risca o eliminare. Nu ieșim la timp pe brațul activ al jucătoarei cu mingea și ne costă acest lucru. Încercăm să repunem un pic mai repede pentru a nu mai permite adversarilor să facă schimbările atac-apărare, pentru a introduce specialistele în defensivă. Tiron. Se agață Rike Iversen de Bianca Harabagiu și reușește să o blocheze. Iversen de la liderul campionatului danez, Odense. Un pic prea departe de poartă
poartă, fac pasul în față danezele și acest lucru le deranjează. Pasă la pivot, triunghi defensiv de tip nordic în jurul pivotului, care blochează orice combinație. 9 metri pentru România. Și un cartonaj galben pe care îl vede Rikke Iversen. Așteaptă răbdătoare cele două arbitre din Germania ca să se șteargă suprafața de joc. Sandra Tov, jucătoarea lui Brest, liderul selecțiilor în naționala Danemarcei, 151 de partide. Din vară ajunge la Köln, părăsește pe Brest. Neagu, schimbare de direcție, pasă la pivot, aici e de eliminare, fără discuție. Foarte bună pasa și excelent s-a bătut Crina acolo. Eliminat 2 minute Rikke Iversen. Foarte bine a pus Crina presiune pe jucătoarea care avea deja cartonaj galben. A gândit foarte bine această fază ofensivă, așezându-se lângă handbalista care fusese sancționată puțin mai devreme. Avem și 7 metri. Neagu, față în față cu Sandra Toft. Liderii celor două formații. Înscrie Cristina Neagu. De 4 ori cea mai valoroasă jucătoare a lumii. Desemnat el pentru a 7-a oară cea mai valoroasă handbalistă română pentru anul 2021. Mie Højlund și ea jucătoare la Odense. A intrat în inter dreapta Louise Burkhardt. Evoluează în Franța, la Metz. A simțit Jesper Jensen că Tramborg a fost anihilată în ultimele minute și a trimis o jucătoare mai mică de statură, o handbalistă care pătrunde foarte mult. Burkhardt pasă pentru Hansen, minge lăsată în extremă. Gol marcat de Emma Fries printre picioarele Dianei Ciucă. Handbalistă la Henning Incast, Emma Fries, 22 de ani. Să spunem că nu întâmplător Danemarca a revenit în topul mondial. Neagu încearcă o pasă de săritură riscantă și contraatac al danezelor prin Emma Fries. Plasează o boltă perfectă peste Ciucă și Danemarca se desprinde. Mai problematic este că Danemarca ne-a scris în inferioritate numerică. Nu speculăm acest om în plus. Din nou tragem în blocaj. Arată Cristina că blocajul s-a făcut din interiorul semicercului și că trebuie acordat în 7 metri. Arabagiu lasă în extremă, Dincă plutește și o învinge pe Sandra Toft. Era clar, erau spații generoase, danezele fiind cu o handbalistă mai puțin pe teren. Dacă băgăm extremele în joc, dă posibilitatea interilor să aibă spațiu de manevră și să poată trage deschis la poartă, să aibă aruncări deschise. Rikke Iversen din nou funcționează impecabil combinația cu pivotul. Anne-Mette Hansen găsește de fiecare dată soluții. Intră Iulia Dumanska în poartă în locul Dianei Ciucă. Neagu, zonă centrală. Tiron necruțătoare. Trage încă o dată nimicitor. Frumoasă pasă la pivot, 7 metri. Ce atac fluid a avut Danemarca. Primește un cartonaj galben Crina Pintea. Ajunge în greu în defensivă și ne costă acest lucru. Emma Fries. Dumanska în fața ei. A Iulia.
Impecabil executat, bine plasat, aproape de bară. Crina Pintea, am văzut mai devreme pe Iulia Dumanska, sunt singurele straniere din lotul lui Adi Vasile. A început meciul cu Ciuca Adi Vasile, extrem de afectată de ceea ce se întâmplă în Ucraina. Să nu uităm, Iulia Dumanska, născută în Ucraina, joacă pentru România din 2015, de când a cucerit bronzul la Campionatul Mondial de Tineret. Pleacă în circulație, minge pentru Cristina Neagu, fetă de pasă la extremă, o minge cap dificilă pentru Harabagiu. Neagu pătrunde, Neagu aruncă și scoate 7 metri. A jucat bine 1-1 acolo Cristina, a simțit că e o pâine de mâncat în acea zonă, foarte bine și pivotul a șicanat intermediarul pentru a nu veni în sprijinul apărătoarei laterale. Schimbă portarul Jesper Jensen, intră Altea Reinhardt. Un portar care a avut la Campionatul Mondial 50% eficiență. Înscrie Crina Pintea. A intrat și Ostase. Odignită Crina Pintea. Are deja un cartonaj galben și cu siguranță încearcă să o protejeze pentru a nu fi eliminat Adi Vasile. Aici campaj un pic. Ce gol Mie Hoilund, dacă nu mă înșel. Da, Mie Hoilund. Pasă impecabilă dată de Harabagiu și primul gol și pentru Lorena Ostase. Din vară va evolua la Rapid București, liderul campionatului. A intrat și Bianca Bazaliu în intermediar dreapta. Și Jesper Jensen, Cristina Jørgensen, jucătoarea lui Viborga, este acum la linia de 9 metri pe postul de Inter. Aici este 7 metri și sperăm să fie doar atât. No, se dă și 2 minute eliminare. Lorena Ostase. Prea ușor ajunge mingea la pivot. Momente de neatenție, de lipsă de coordonare la nivelul apărătorilor centrale. Acolo este marea problemă. Dumanska rămâne pe linia porții. Viitorul portar al Gloriei Bistrița se duce pe minge, anticipează, dar trage prea tare la poartă. Micuța Eva Flis, 22 de ani, 1,62 m are această jucătoare de la Henning Ikast. Scoate Adi Vasile portarul. Crina Pintea intră pe postul de pivot în locul lui Ostase, care a fost eliminată. Atacăm în 6 jucătoare. Neagu i-a făcut semnul lui Dincă să vină să intre în combinație. Pasă prea în spate, tiron. Intrăm în prepasiv. Multă lateralitate în atacul nostru. Neagu aruncă, Neagu, colțul lung și îl scrie. Câtă nevoie aveam de acest gol. Jocul nostru îl încezea undeva la 12 metri. Neagu și-a asumat din nou responsabilitatea aruncării decisive. Și bine a făcut. Înscriem în inferioritate numerică. Poate fi un gol de moral. Diagonală perfectă în extremă. Excelent Dumanska. Intervenție remarcabilă. Ce bine a respins această minge. A ținut bine colțul scurt. Ce agilitate, ce feeling a avut Iulia. În
30 de secunde vom fi din nou în formulă completă. Pintea, Neagu, Zanfirescu i-a făcut semnul lui Harabagiu să se apropie de semicer. Zanfirescu pasă pentru Neagu cu probleme, mingea se duce în afara terenului. Păcat că am ratat acest atac. Jorgensen și se reface diferența de 5 goluri. Au valorificat danezele de 2 ori superioritatea numerică în 2 minute. A primit totuși prea multe goluri, 17 goluri în 26 de minute, imens. Badea blocată. Neagu lasă în spate pentru Târcă. Harabagiu, diagonală perfectă către Badea, bară din nou. Nici mingea nu le iubește astăzi, fault la atac. Ce bine a știut Harabagiu să se poziționeze acum Dincă. Dincă pătrunde! Aruncă pe lângă poartă, a căutat contactul cu Line Haugstedt. N-a reușit să-și câștige acolo o poziție favorabilă, scoasă un pic spre exterior. A ieșit și mult Sandra Toft, reducându-i unghiul. Pasă pe la spate, Flis! Toate combinațiile daneze au fost duse până la capăt și s-au soldat un gol. Joc tactic perfect făcut de această națională scandinavă. Pentru prima dată cred că este o diferență de 6 goluri pe tabelă în favoarea echipei daneze. Târcă în zonă centrală, schimbare de direcție, pasă pentru Harabagiu. Nu avem în continuare foarte multe soluții. Neagu. Și extremele noastre sunt prea cuminți, stau pe loc, nu pun deloc presiune pe apărătoare laterale care urcă de fiecare dată și ajută lângă intermediar. Dincă. Harabagiu. Încercăm să atacăm poarta, dar nu ne iese. Suntem în play pasiv. Plimbăm mingea ineficient în fața defensivei. Neagu lasă în spate pentru Harabagiu. Pasă la pivot, ținută Pintea. S-a dat 9 metri. Rămânem în play pasiv. Nu-mi dau seama câte pase sunt. Cred că din cele 6 am consumat 2. Să nu uităm că din vară regulamentul se schimbă și play-pasivul se va da. Voi mai avea 4 pase în momentul în care intri în play-pasiv pentru a ataca poarta. De la 1 iulie, dacă nu mă înșel. Harabagiu, minge deviată. Dar rămânem în play-pasiv. Cred că mai avem o singură pasă. Nu. 2. Nu, a fost o pasă. A fost... Văzusem bine ce au arătat cele 2 arbitre din Germania. Se duce Haugstedt la schimbare, revine Höjlund, coordonatorul de joc care ne-a făcut viața grea în această primă repriză. Am intrat în ultimul minut al primei părți. 6 goluri avans și acest atac pentru Danemarca. Să nu uităm, danezele vor avea și prima acțiune a celei de-a doua reprize și din nou nu găsim soluții de această dată în fața Christine Jorgensen. Ne apărăm un pic prea în față și un 6-0 cu ieșiri ineficient până acum. Și ne facem singur meciul complicat. 7 contra 6, acest ultim atac al fetelor noastre a scos portarul Adi Vasile. Avem 2 pivoți pe Ostase și pe Crina Pintea.
execuție. Își arată clasa, Harabagiu trage sănătos acolo. Time-out cerut de antrenorul Jesper Jensen. Cred că mai sunt 9 secunde din această primă repriză. Vi sætter mig her, vi sætter Chris her. For Ivar til lidt ned, vi har bolden her. Så Ivar her, ned til Mie. Mie holder afstand ind til Chris. Stille og roligt, retur til Mie, og så lægger Mie bare det hårde tryk derfra. Okay, Emma, hvis du får bolden, så går du. Og så kommer heroverfra. Hvis du har chancen selv, så tager du den bare. Men vi går all in på den duel der. Chris. Să recunoaștem atmosferă superbă în sala sporturilor din Mioveni. Primarul orașului Ion Georgescu a mobilizat toate forțele în această sală, un oraș care iubește sportul. Să nu uităm că o echipă de fotbal în prima ligă, echipă de volei în prima ligă și echipă de handbal feminin în prima ligă. Da, ultimele 5 secunde, Højlund, excelent, Bazaliu o faultează la timp, Højlund aruncă, însă blochează, excelent, Iulia Dumanska. O primă repriză care se încheie cu Danemarca, având 6 goluri avans, 13-19 după o primă parte în care trebuie să recunoaștem. România nu prea s-a regăsit în fața semicercului advers. Dublu cu Danemarca, pentru că nu vom avea meciuri ușoare, atât cu Feroe în deplasare, cât și cu Austria acasă. Să nu uităm, în preliminarele trecute, cu greu am bătut Feroe la Torșau. Am avut noroc acolo cu finalul de joc în care am reușit să înscriem câteva goluri importante. Începe repriza secundă cu Danemarca în atac. Dacă în defensivă, într-adevăr, am avut de multe ori dificultăți să blocăm acțiunile duse până la capăt de daneze, problema mi s-a părut a fi destul de neplăcută în ceea ce privește faza ofensivă, o fază ofensivă în care handbalistele noastre au evoluat previzibil, cu puține realizări, puține combinații. Spuneai de Crina Pintea, a primit, cred, 4 sau 5 pase, a dat 3 goluri, a obținut 2 aruncări de la 7 metri și a provocat și o eliminare, dar totuși destul de puțin. Iată însă pe Dumanska, reușind să evite golul la aruncarea lui Tramborg. Să spunem că nu avem în lot niciun inter dreapta de mâna stângă, improvizăm în acea zonă cu coordonator de joc. Bazaliu trimise inter stânga. 7 contra 6, poarta noastră este goală, suntem cu Pintea și Ostase pe pivot, Neagu în zonă centrală, Bazaliu, Neagu, intercepție! În joc 7 contra 6 trebuie să ai o acuratețe a paselor remarcabilă, trebuie să riști cât mai puțin. Vă spuneam, doar primele 2 din această grupă se califică mai departe. Și să nu uităm, cu adevărat în acest an începe drumul spre Olimpiada de la Paris. Aruncare în blocaj a lui Neagu, din nou pasă și finalizare simplă cu efect, reușită de Catrin Heindal. Am început dezastruos această repriză secundă. Din Diligan în extrema stângă, Andra Moroianu, jucătoarea Buzăului, în cea dreaptă, pasă în extremă, 7 metri și eliminare. Așa trebuie să încercăm să evoluăm atunci când facem 7 contra 6, să ducem mingile până în extremă. Am schimbat apele extreme, le-am trimis pe Din Diligan și pe Moroian în această repriză pe teren. Posesie pentru România, mă, normal. Așa mi s-a părut și mie că Tramborg este cea care a atins ultima mingea, dar în fine,
Cele două arbitre din Germania au o altă opțiune. Jorgensen în zonă centrală, încrucișează cu Tramborg. Tramborg pentru Højlund. În play pasiv Danemarca. Ce gol! Din nou stăm cu călcâiere pe semicel și înscrie Højlund. O aruncare din sprijin pe sol. Ce bombă! Neagu pasă în extremă și acolo înscrie Moroian. Extrema de la Gloria Buzău. Vara trecută a schimbat glorile, Gloria Bistrița cu Gloria Buzău. La nivelul junioarelor, considerată una dintre cele mai bune extreme dreapta din lume, are un loc 5 la campionatul european, a fost desemnat atunci de junioare, a fost desemnată cea mai bună extremă dreapta. Jorgensen. Reușim să recuperăm, mingea ajunge la Iulia Dumanska. Contraatac, poarta era goală și înscrie Ostase. Prima fază de handbal adevărat. Ne apărăm mai avansat, încercăm să protejăm mai bine poarta. Filtrează toate mingile importante la linia de 9 metri. Minge scoasă în extremă și acolo, cu câtă seninătate, ne înscrie Emma Fris. Levitează în semicerc acolo, plutește și ia zborul. Așteaptă să miște portarul și atacă la bara a doua. Distrugător. Bazaliu. Neagu. Sanfirescu forțează pătrunderea, scoate 9 metri. Nu prea reușim să înscriem de la linia de 9 metri. Harabagiu, după ce a înscris 2 goluri spectaculoase, a fost trimisă pe bancă. O pasă greșită pe care Moroianu n-a mai reușit să o recepționeze. Jorgensen pentru aceeași Emma Fris. Pară și avem noroc. Excelentă reacția Iuliei Dumanska. Fris, coșmarul porții noastre în acest meci. 8 goluri, dacă am făcut eu un calcul corect. Ne-a marcat până acum jucătoarea lui Icast. Revine Tâlcă pe teren. Pe Inter dreapta, o poziție deloc confortabilă pentru fiica Marianei Tâlcă. Mariana Tâlcă, golghetra all-time a naționalei României. Să nu uităm acest lucru. Peste 2000 de goluri. Neagu aruncă cu podeaua, dar mingea se pare că a fost deviată de blocaj. Repunere de la colțul terenului. În continuare riscăm 7 contra 6, dar la această diferență și la lipsa de oportunități, acum pasă pentru Pintea. În fine, mai ajunge din nou minge la pivot și Crina face ce știe ea mai bine. Ce ușor, noroc că scăpăm fără gol. A ratat incredibil acolo Katrin Heindal, pivotul lui CSKA Moscova. Luptăm un pic mai bine în defensivă. O apărare mult mai activă.
Faultată Neagu. Arbitrele au oprit jocul pentru că fuseseră pași în fault. Târcă pentru Neagu, Bazaliu, Neagu, luată imediat în primire, reușește pasa către Crina Pinta, care se întoarce, aruncă, dar nu obține decât 9 metri. Dacă ar fi eliberat mingea la extremă, Moroianu era într-o poziție stabilă, putea ataca poarta. Bazaliu, Neagu, Târcă găsește culoarul, atacă bine acolo. Se insinuează pe Semicel și înscrie cu mare ușurință. 6 goluri diferență. Foarte bună intercalarea a balistei de la Rapid. A noua golghetă la Livi Florilor. 78 de reușite pentru echipa feroviară în acest sezon. Lider Neagu, 121 de reușite. Neagu este și liderul clasamentului golghetelor în Liga Campionilor. Aici e de eliminare. Crina Pinta și-a tăvălit un pic adversara. Dar trebuie să recunoaștem, Danemarca plimbă extrem de util și eficient mingea. Trasee directe, simple, eficiente. Poate asta este deosebirea dintre locul 3 la mondiale, poziție pe care a terminat Danemarca, și România pe 13. Schimbă sistemul ofensiv Jesper Jensen. Doi pivoți, Rikke Iversen și Katrin Heindal, în acest moment pe Semicer. Doar 2 interi. Iată ce ușor ajunge mingea. Ne ajută bara, dar rămân în posesie scandinavele. A recuperat Simone Böhme, jucătoare la Siofok în Ungaria. A jucat câteva minute la CSM București, dar n-a convins acolo. Fault la atac aici. Böhme. Bară! Am avut noroc. Să spunem că din lotul de 16 al Danemarcei, 14 au fost medaliate cu bronz la mondiale. Lars Nølse și Andrea Hansen sunt noutățile în lot, cauzate și de câteva îmbolnăviri cu COVID în tabăra daneză. Târcă trage însă la semi-înălțime și Toft are o misiune ușoară. Ceea ce a reușit Danemarca până acum, în aceste aproape 40 de minute, a fost să o anihileze aproape complet pe Cristina Neagu. De fiecare dată când mingea ajunge la Cristina, este în posesia ei, găsesc soluții să o blocheze danezele pe jucătoarea noastră. Acum din nou gol din brațul aceleiași Emma Fries. O pasă expres, o pasă diagonală și Fries sparge tiparele acestui sport, scriindu-ne încă o dată dintr-un unghi destul de mic. În 15 secunde vom fi din nou în formulă completă. Târcă, Neagu, Târcă în zona centrală, Târcă. Prea mult dribbling, prea mult cu mingea în mână. A revenit Crina Pinta. Neagu. Neagu caută soluții. Pasă pentru Târcă. Gol. Gol. Iluzie optică. Ce bine că a fost gol această aruncare și acum reușește Târcă să intercepteze Ostase, pleacă pe contraatac, vine și Crina Pintea, așteptăm sprijin, dar din păcate apar târziu la susținere din Dirigan și Bazaliu. Bazaliu forțează colțul scurt, din nou detectează Sandra Toft aruncarea. Este peste tot în poarta Danemarcei Sandra Toft.
Højlund. Tramborg. Jorgensen. Danemarca joacă mai pragmatic în această repriză. Construiește cu răbdare, lungește atacul, încearcă să gestioneze bine această diferență de 6-7 goluri, acum doar 6 pe pasiv nordicele. Jorgensen pentru Tramborg, aruncă Tramborg de deasupra lui Bazaliu și prinde colțul lung. Meseriașă această uriașă jucătoare, un tunar extraordinar. Ne dă omorul de fiecare dată când se înalță pe pasul 2. Bazaliu se dă fault din atac la Ostase. Un fault util pe care îl face Crina, care ne permite să ne reașezăm în defensivă, să ne ocupăm pozițiile favorabile. Tramborg. Neagu încearcă să o țină departe de semicerc. Aruncă Tramborg. Ghicește din nou Iulia Dumanska. Nu s-a lăsat Iulia păcălită la această aruncare. Încercăm cu 2 pivot și noi. Neagu. Bazaliu scoate în extremă. Moroian însă trage modest acolo. Și încă o dată sesizează Toft intenția unei handbaliste din România. Vă spuneam, se califică 2 din această grupă de 4, care mai sunt Austria și Feroe. Feroe 0 puncte, Austria 1 punct, dar astăzi joacă cu Feroe. 2 minute eliminare la Ostase. Vă spuneam, este foarte important să ne calificăm la acest campionat european și să terminăm în primele. Jesper Jensen îi dă și celui de-al doilea portar, Altea Reinhardt. Îi dă minute. Trimisă. Să nu uităm că Altea Reinhardt la campionatul mondial a avut un procentaj de 50% și a fost jucătoarea decisivă în câteva meciuri importante ale Danemarcei. Intercepție reușită de Ostase, contra atacul Zamfirescu. Zamfirescu perforează poarta daneză. Ultimele 5 minute din acest coșmar nordic. Intră și Mihala Möller. Rămâne să ne luptăm cu Austria pentru locul 2 grupă. Austria a pierdut în Danemarca 22-27. Ar trebui să încercăm să pierdem la mai puțin de 4 goluri, pentru că la o egalitate cu Austria orice gol poate conta. Și față de campionatele europene trecute, nu se mai califică și locul 3, pentru că sunt 3 gazde ale campionatului european: Muntenegru, Slovenia și Macedonia de Nord. Și mai este calificată și campioana europeană Norvegia. Excelent Ciucă la aruncarea de la șold a lui Luis Burgort. A acoperit bine poarta, golkeeperul Rapidului la această fază. Neagu, singură pe centru, nu iartă. Nu s-a complicat, a tras repede.
metri. Nu știu cum reușește Rikke Iversen să devină pentru câteva fracțiuni de secundă invizibilă pentru apărătoarele noastre. Pare atât de ușor de găsit. Transformă aruncarea de la 7 metri Simone Petersen. Astăzi am avut prea multă naivitate defensivă și cred că sunt și probleme legate de selecții. Să nu uităm că sunt câteva jucătoare importante, marcatoare în România, care nu sunt în această națională. Mă gândesc la Luciana Popescu, un coordonator de joc care ar fi putut ajuta echipa națională. A doua golgheteră a Ligii Florilor, extrema Alina Țenții, extrema Marilena Neagu, jucătoare cu peste 70-80 de goluri din prima ligă. Pintea. A atins Reinhardt, dar Pintea a aruncat foarte puternic. Ultimele 120 de secunde. 7 goluri avans pentru Danemarca. Pasă la Pipot, ce ușor se desprinde acolo Rikke Iversen, dar din nou atent reușește să blocheze o minge grea Diana Ciucă. Arabagiu! Oh, Reinhardt! Ce paradă! Reușise Bianca să scape de defensiva adversă. Publicul absolut fabulos, în permanență le-a încurajat pe fetele lui Adi Vasile, chiar și în această partidă în care lucrurile nu au mers deloc așa cum și-ar fi dorit handbalistele noastre. Ultimul atac al României. Arabagiu aruncă. Prinde colțul lung. Încă 10 secunde. Borgard pasă la pivot din nou. Și bară la aruncarea lui Rikke Iversen. Final de meci. România 28, Danemarca 35. Cam aceasta este diferența logică și normală, dacă ținem cont până la urmă de faptul că am întâlnit o echipă care a luat medalie la ultimul campionat mondial. Aici se încheie și transmisiunea noastră din această seară de la Mioveni. Dragoș Bocanaciu, Dragoș Cojocaru și echipa tehnică ce a reușit această transmisie în direct. Vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți în continuare alături de fetele noastre de handbalul feminin și masculin din România, pentru că sunt convins că vor veni la un moment dat și victoriile pe care ni le dorim atât de mult pentru sportul românesc în general. Toate cele bune, o seară cât mai frumoasă!